Există locuri pe pământul acestei țări unde tăcerea strigă mai tare decât orice cuvânt. Locuri unde istoria s-a scris cu sângele celor uitați, cu lacrimile celor care nu s-au mai întors acasă niciodată. În inima Dobrogei, pe malurile Dunării, se întinde o cicatrice adâncă în peisaj, canalul Dunăre-Marea Neagră. Pentru mulți este o realizare tehnică impresionantă. Pentru alții este cel mai mare cimitir fără cruci din România comunistă. Acest canal nu este doar o arteră de transport. Este un mormânt colectiv care păstrează în pereții săi de beton ecoul ultimelor cuvinte ale mii de oameni nevinovați. Este povestea unui vis megaloman transformat în coșmarul unei națiuni întregi. Dar această poveste începe cu mult înainte de primul prilej săpat în pământul dobrogean. Începe în biroul lui Gheorghe Gheorghiu Dej într-o noapte de iarnă din 1949, când liderul comunist român primea un ultimatum de la Moscova. România trebuia să-și demonstreze loialitatea prin realizarea unui proiect spectaculos care să rivalizeze cu marile construcții sovietice. Stalin însuși trasase pe harta Europei de Est o listă cu marile opere ale socialismului. Pentru Polonia era combinatul siderurgic de la Nova Huta. Pentru Cehoslovacia, uzinele Școda extinse. Pentru România, planul era și mai ambițios. Un canal care să lege Dunărea de mare, tăind calea spre Constantinopol cu 400 de kilometri. Dar Dej vedea în acest proiect mai mult decât o demonstrație de forță economică. Era oportunitatea perfectă pentru a rezolva problema elementelor ostile din societatea românească. Lista era lungă și bine întocmită. Intelectuali care criticau regimul, preoți care refuzau să transforme bisericile în instrumente de propagandă, țărani care se opuneau colectivizării, foști membri ai partidelor istorice, oricine era considerat periculos pentru noua ordine. Câte vieți a înghițit pământul de aici? De ce autoritățile au păstrat tăcerea aproape 7 decenii? Ce secrete se ascund încă în dosarele clasificate ale fostei securități? Cine sunt torționarii care trăiesc și astăzi, liberi, în orașele României? Astăzi dezvăluim adevărul despre cea mai întunecată pagină din istoria României comuniste. O poveste pe care statul român a încercat să o șteargă din memoria colectivă, dar pe care supraviețuitorii au transmis-o în șoaptă, din generație în generație, până în ziua de astăzi. La începutul anilor 1950, România se afla sub presiunea intensă a Moscovei. Stalin își impusese viziunea asupra sateliților săi est-europeni, transformarea rapidă a economiei prin proiecte industriale grandioase. Gheorghe Gheorghiu Dej, liderul de atunci al Partidului Muncitoresc Român, căuta desperați o modalitate de a-și demonstra loialitatea față de Kremlin și de a-și consolida puterea internă. Ideea unui canal care să lege Dunărea de Marea Neagră nu era nouă. Încă din timpul lui Carol al II-lea existaseră planuri pentru această arteră comercială. Chiar și turcii otomani gândiseră o astfel de conexiune în secolul al XVII-lea. Dar ceea ce propunea Dej era cu totul diferit. Un proiect realizat exclusiv prin munca patriotică a poporului român, fără ajutor extern, fără tehnologie occidentală. Documentele desecretizate din arhivele fostului Comitet Central arată că planul real era cu mult mai sinistru. În ședința din 15 martie 1950, Dej declara în fața biroului politic: canalul ne va rezolva două probleme fundamentale. Vom demonstra Moscovei că România poate realiza opere mari și vom curăța țara de elementele parazite care o travesc construcția socialismului. Ana Pauker, ministrul de externe de atunci, a fost singura care a îndrăznit să pună întrebări incomode. Tovarășe Dej, avem calculele pentru costurile umane ale acestui proiect? Răspunsul lui Dej, consemnat în stenograma ședinței, a fost laconic. Costurile umane sunt irelevante când este vorba despre progresul istoriei. În realitate, proiectul ascundea o agendă mult mai întunecată.
Dej avea nevoie de o metodă pentru a elimina fizic opoziția politică și pentru a disciplina populația prin teroare. Canalul era pretextul perfect. În dosarele securității din perioada respectivă, operațiunea poartă numele de cod Operațiunea Dunărea și avea ca obiectiv neutralizarea definitivă a elementelor ostile prin munca de reeducare. Ministrul de interne de atunci, Teohari Georgescu, primise instrucțiuni precise. Lagărele trebuie să fie suficient de dure pentru a descuraja orice tentație de opoziție, dar suficient de productive pentru a justifica economic existența lor. Planul era cinic în simplitatea sa: să se scape de dușmanii regimului și să se obțină în același timp forță de muncă gratuită pentru proiectele de infrastructură. Propaganda oficială prezenta proiectul ca pe opera secolului 20 românesc. Ziarul Scânteia publica zilnic articole triumfaliste despre entuziasmul muncitoresc. Revista Contemporanul dedica numere întregi eroilor constructori ai canalului. Fotografiile din presă îi arătau pe muncitori zâmbind în timp ce săpau, cântând imnuri revoluționare în pauzele de masă. Filmele documentare de la România Film glorificau spiritul revoluționar al tineretului patriot. Compozitorul Paul Constantinescu a fost forțat să scrie o simfonie dedicată canalului, intitulată Sinfonia Dunării. Pictorul Alexandru Ciucurencu a trebuit să realizeze o serie de tablouri care să ilustreze bucuria muncii constructive. Toată intelectualitatea românească a fost mobilizată în această campanie de mistificare. Adevărul era cu totul altul. În birourile de la București se planifica deja construcția unei rețele de lagăre de muncă forțată, care urma să rivalezeze cu gulagul sovietic. Lista celor care trebuiau reeducați prin muncă era deja întocmită în dosare groase, cu mii de nume: intelectuali, preoți, foști deținuți politici, țărani care se opuseseră colectivizării, oricine era considerat element dubios pentru noul regim. Planul lui Dej era să transforme întreaga Dobrogea într-o zonă de exterminare lentă. Documentele din arhiva Consiliului de Miniștri arată că inițial se plănuia deportarea a până la 300.000 de elementi ostili pe șantierele canalului. Calculul era simplu și monstruos. Dacă din aceștia va supraviețui doar o treime, societatea românească va fi curățată definitiv de opoziția anticomunistă. În dosarul personal al lui Dej, păstrat la arhivele naționale, există o notă manuscrisă din mai 1950, care este cutremurătoare în cinismul său. Canalul trebuie să devină mormântul burgheziei românești. Ce nu reușim să îndeplinim prin procese și execuții, va realiza foamea și epuizarea din lagăre. În vara anului 1950, primul convoi de deportați ajungea la Poarta Albă. Ceea ce vedeau acolo îi făcea să realizeze că nu mai există întoarcere. Barăci improvizate din scânduri și tablă, înconjurate de sârmă ghimpată și turnuri de pază. Gardieni brutali care îi întâmpinau cu bastoanele ridicate și câinii lătrând. Bătăi pentru cea mai mică neascultare. Foame permanentă. Profesorul Ion Ioanid, supraviețuitor al lagărului de la Poarta Albă, povestește în memoriile sale: când am coborât din vagonul de marfă după 3 zile de călătorie, fără apă și fără mâncare, primul lucru pe care l-am văzut a fost un gard înalt de sârmă ghimpată care se întindea cât vedeai cu ochii. Apoi am auzit lătratul câinilor și strigătele gardienilor: aici vă e mormântul bandiților, nimeni nu iese viu de aici. Lagărul de la Poarta Albă era doar începutul. În următorii ani, pe traseul viitorului canal s-au înmulțit ca ciupercile după ploaie: Peninsula, Salinii, Ostrov, Cernavodă, Midia, Capul Midia. Fiecare avea specializarea sa în arta torturii și exterminării lente. Lagărul Peninsula era rezervat pentru cazurile speciale, intelectuali cu influență mare în societate, preoți cu multe oi spirituale, lideri politici ai partidelor istorice.
Aici, tortura psihologică era la fel de cruntă ca cea fizică. Deținuții erau forțați să își scrie autocriticile în care își recunoșteau crimele împotriva poporului și să denunțe pe foștii colegi și prieteni. Lagărul Salini era cunoscut pentru experimente medicale pe deținuți. Doctorul Vasile Voiculescu, care a supraviețuit acestui iad, mărturisea: ne foloseau ca și cobai pentru a testa limitele rezistenței umane. Ne lăsau fără apă pentru a vedea după câte zile murim. Ne hrăneau cu mâncare stricată pentru a studia evoluția epidemiilor de tifos și dizenterie. Lagărul Ostrov era specializat în reeducarea prin muncă a țăranilor care se opuseseră colectivizării. Aici, ironia era crudă. Oamenii care își cultivase toată viața pământul erau forțați să lucreze cu unelte primitive la săparea unui canal în condiții care îi ucideau încet, dar sigur. Cine erau acești oameni condamnați să moară în mociri la Dobrogei? Printre ei se numărau unii dintre cei mai luminați fii ai neamului românesc. Profesorul Constantin C. Giurescu, istoricul care îndrăznise să critique falsificarea trecutului național. Corneliu Coposu, fostul secretar al lui Iuliu Maniu, care a petrecut aici 7 ani din viața sa. Valeriu Anania, viitorul mitropolit, care a supraviețuit prin miracol și a lăsat mărturii cutremurătoare despre această experiență. Sute de preoți care refuzaseră să-și transforme altarele în tribune de propagandă comunistă. Părintele Ioan Iovan, parohul din Arad, a fost deportat la Canal pentru că în predicile sale nu menționa niciodată realizările regimului popular. A murit la peninsula în iarna lui 1952, după ce a fost forțat să lucreze dezbrăcat în ger pentru că recitase în șoaptă o rugăciune. Mii de țărani care nu acceptaseră să își predea pământul statului. Gheorghe Popescu din Olt, care avea 15 hectare de pământ și refuza să intre în colectiv, a fost deportat împreună cu cei 2 fii ai săi. Doar el a supraviețuit. Băieții de 16 și 18 ani au murit de tifos în prima iarnă. Tineri studenți vinovați doar că citiseră cărți burgheze sau că își exprimaseră rezerve față de regim. Mihai Rădulescu, student în anul 3 la filosofie la Universitatea din București, a fost arestat pentru că în camera sa de cămin se găsiseră cărți de Mircea Eliade și Nae Ionescu. A ajuns la Canal, unde a lucrat 3 ani până când s-a prăbușit și nu s-a mai ridicat. Dar cel mai cutremurător aspect al acestei tragedii erau familiile întregi deportate în lagăre. Povestea familiei Cantacuzino este simbolică pentru cruzimea acestui sistem. Principele Constantin Cantacuzino, istoric și diplomat, a fost deportat la Canal împreună cu soția și cei 3 copii. Cea mai mică, o fetiță de 8 ani, a murit în prima lună de dizenterie. Soția a înnebunit când și-a văzut copilul mort în brațe și nimeni nu i-a permis să-l îngroape creștinește. Principele însuși a murit în 1953, cu câteva luni înainte de amnistia generală. Rutina zilnică în lagăre era calculată să distrugă orice urmă de demnitate umană. Deșteptarea la ora 4 dimineața, prin bătăi cu bastoanele în barăci. Nu existau ceasuri în lagăre, iar gardienii se distrau trezind deținuții câteodată la miezul nopții, pretinzând că este ora de trezire. Porția de mâncare era o tortură în sine. O ciorbă apoasă cu câteva bucăți de cartofi putreziți și 200 de grame de pâine neagră, de multe ori cu mucegai. Cel care se plângea că pâinea e mucegăită era bătut crunt și privat de mâncare o zi întreagă. Apa era adesea infectată, ceea ce provoca epidemii permanente de dizenterie și holeră. Apoi marșul forțat către punctele de lucru, sub bătăile gardienilor și lătratul câinilor. Drumul până la locul de muncă putea dura și 2 ore, iar deținuții, slăbiți de foame și bolnavi, abia se târau. Cei care cădeau în drum erau ajutați să se ridice cu călcâiele și bastoanele gardienilor. Munca însemna să scoată zilnic 10 de metri cub de pământ și stâncă cu unelte rudimentare, cazmale, lopeți, roabe de lemn.
Norma era imposibil de îndeplinit pentru un om sănătos și bine hrănit, cu atât mai mult pentru acești oameni slăbiți de foame și bolnavi. Cei care nu reușeau să îndeplinească norma erau bătuți cu cruzime și li se reducea și mai mult rația de mâncare. Nicolae Steinhardt descrie în Jurnalul Fericirii o scenă tipică. Am văzut un bătrân cărunțit, fost profesor universitar, purtând în spinare un sac cu pământ de aproape 50 de kilograme. Când s-a prăbușit, gardienii l-au lovit până când s-a ridicat din nou. A mers așa vreo 10 pași și a căzut definitiv. L-au lovit până când au realizat că e mort. Apoi l-au tras într-o groapă și au aruncat pământ peste el, fără vreo rugăciune sau ceremonie. Iarna era cel mai greu de îndurat. Temperaturile coborau adesea sub 20 de grade, iar bărăcile nu aveau încălzire. Deținuții dormeau îmbrăcați, strânși unii lângă alții pentru căldură, dar mulți îngheața pur și simplu în timpul nopții. Dimineața, gardienii găseau cadavre înghețate în paturi, cu ochii deschiși, înțepeniți în ultima poziție. Bolnavii nu aveau dreptul la odihnă, trebuiau să continue să muncească până cădeau. Medicamentele lipseau cu desăvârșire. Infirmeria din lagăr era de fapt o baracă întunecată și rece, unde deținuții erau aduși să moară în liniște. O simplă răceală se transforma în pneumonie fatală, o tăietură mică devenea gangrena mortală. Povestea doctorului Gheorghe Dabija, medic în lagăr, este tragică. Deși era și el deținut, îi era permis să îngrijească pe ceilalți prizonieri, dar fără medicamente și fără echipamente. Trebuia să privesc neputincios cum oamenii mureau de boli care puteau fi ușor tratate în condiții normale. Am văzut copii murind de o simplă răceală, bătrâni murind de foame, tineri murind de epuizare. Nu putea face nimic decât să le țin mâna în ultimele clipe. Un fost deținut povestește: era o regulă nescrisă în lagăr. Când cineva murea în timpul nopții, îl lăsam în baracă până dimineața, pentru că toți cei vii beneficiau de căldura cadavrului. Era singura căldură pe care o aveam. Dimineața, când veneau gardienii, îl trăgeam afară și îl aruncam în groapa comună din spatele lagărului. Mărturia cutremurătoare a preotului Dumitru Stăniloae. Într-o dimineață de iarnă, comandantul lagărului a ordonat să scoatem cu mâinile goale pământul înghețat pentru a săpa șanțuri de scurgere. Cel care nu reușea să scoată suficient pământ era forțat să stea dezbrăcat în ger timp de o oră. Am văzut oameni murind înghețați în picioare, cu ochii deschiși, privindu-ne. Gardienii îi lăsau acolo ca exemplu pentru ceilalți. Violența sexuală era și ea prezentă în acest infern. Femeile deportate la canal, căci existau și ele, în lagăre separate, erau supuse unor umilințe și abuzuri de nedescris. Ana Blandiana, în cartea sa Eu scriu, tu scrii, el, ea scrie, povestește despre mărturia unei supraviețuitoare. Femeile erau forțate să muncească dezbrăcate vara, sub pretextul că așa nu își murdăresc hainele. În realitate, era o metodă de umilire și de distracție pentru gardieni. Cifrele oficiale nu au fost niciodată publicate, dar estimările istoricilor vorbesc despre minimum 200.000 de oameni deportați pe șantierele canalului între 1950 și 1953. Dintre aceștia, cel puțin 40.000 nu s-au mai întors niciodată acasă, dar unii cercetători, ca istoricul Florin Constantiniu, consideră că cifrele reale sunt și mai mari, posibil până la 100.000 de morți. Morminte comune săpate noaptea, în secret, fără cruci, fără nume, fără rugăciuni. Trupurile erau aruncate în gropi adânci de câțiva metri, acoperite cu var nestins și apoi cu pământ. Astăzi, sub peluzele verzi din jurul canalului, sub câmpurile de grâu din Dobrogea, se află poate cel mai mare cimitir din Europa de Est. Cum reușește un regim să ascundă moartea a 10.000 de oameni? Cum face să dispară din istorie una dintre cele mai mari tragedii ale secolului 20 românesc? Răspunsul se află în mașinăria perfectă de cenzură și control informațional pe care comuniștii au pus-o în mișcare încă din primele zile ale deportărilor.
Primul pas a fost eliminarea fizică a oricăror dovezi. Registrele oficiale ale morților din lagăre au fost distruse sau clasificate cu cel mai înalt grad de secretizare. Documentele din arhivele naționale arată că în august 1953, la câteva luni după oprirea lucrărilor, Alexandru Drăghici, ministrul de interne, a dat ordinul Operațiunea Curățenie. Toate documentele referitoare la lagăre trebuiau arse sau îngropate. Colonelul de securitate Vasile Patilineț, responsabil cu operațiunea de ștergere a urmelor, nota în raportul său din septembrie 1953. Au fost distruse 847 de registre cu evidența deținuților, 23 de saci cu corespondență confiscată, 156 de dosare cu rapoarte de deces. Au fost demolate bărăcile și turnurile de pază. Locurile unde au existat lagărele au fost arate și însămânțate cu grâu. Mormintele comune au fost acoperite cu tone de pământ și betonate pentru a nu mai putea fi identificate. O echipă specială de topografi, de fapt ofițeri de securitate, a fost însărcinată să refacă harta zonei, astfel încât să nu mai existe urmă că acolo au existat vreodată lagăre. Satul Poarta Albă a fost mutat cu 1 kilometru mai la sud, pentru a nu fi în apropierea fostului lagăr principal. Localnicii din zonă au fost relocați forțat pentru a nu putea fi martori. Familiile de țărani din jurul lagărelor au primit ordinul să își abandoneze casele în 24 de ore. Cei care protestau erau și ei deportați în alte părți ale țării, cu interdicția de a se mai întoarce vreodată în Dobrogea. Maria Popescu, o țărancă din apropierea peninsula, povestea în 1990. Ne-au zis că dacă spunem cuiva ce am văzut pe aici, o să ne ducă și pe noi unde i-au dus și pe ceilalți. Am plecat cu ce am avut pe noi. Casa și ograda le-au dărâmat cu buldozerele. Ani de zile mi-am văzut în vis figurile acelea slabe și oacheșe ale oamenilor din lagăr. Securitatea a jucat un rol esențial în această operațiune de ștergere a memoriei. Orice persoană care îndrăznea să vorbească despre experiența de la canal era imediat arestată și torturată până când își retrăgea declarațiile. Dosarele din arhivele CNSAS arată că doar între 1954 și 1960 au fost deschise peste 3000 de dosare pentru propaganda dușmănoasă, legată de canalul Dunăre-Marea Neagră. Cazul profesorului Petre Andrei este edificator. Supraviețuitor al lagărului Saligny, a încercat în 1955 să scrie un memoriu despre experiența sa, pe care l-a trimis la revista Viața Românească. Nu doar că textul nu a fost publicat, dar profesorul a fost arestat din nou și condamnat la 15 ani de închisoare pentru instigare publică și defăimarea regimului popular. Dosare întregi despre propaganda dușmănoasă se refereau la oameni care povestiseră rudelor și prietenilor despre ce văzuseră cu adevărat pe malurile Dunării. Gheorghe Ionescu din Constanța a fost condamnat la 8 ani de închisoare pentru că le spusese vecinilor că văzuse căruțe încărcate cu cadavre ieșind din lagărul Peninsula. Ana Georgescu din București a primit 5 ani de închisoare pentru că întrebase la primărie despre soțul ei deportat la canal și care nu se mai întorsese acasă. În dosarul ei se menționa, prin întrebările repetate despre soțul decedat, inculpată răspândește zvonuri calomnioase despre condițiile de muncă de pe șantierele patriotice. Presa comunistă a fabricat o versiune alternativă a realității. Ziarele epocii publicau doar reportaje triumfaliste despre succesele uriașe ale șantierului. Scânteia din 15 august 1952 titla "Entuziasmul constructorilor de canale crește zi de zi". Articolul descria atmosfera de sărbătoare de pe șantiere și spiritul revoluționar al muncitorilor. Fotografiile erau atent regizate pentru a arăta muncitori zâmbăreți, bine hrăniți, lucrând cu entuziasm la opera patriotică.
Fotograful oficial al canalului, Gheorghe Vakulovski, mărturisea în 1990: ne obligau să fotografiem doar scenele aranjate, muncitori spălați, hrăniți în prealabil, îmbrăcați în haine curate. Adevărul din lagăre nu avea voie să fie fotografiat niciodată. Filmele documentare glorificau eroismul constructorilor de canale. România Film a realizat în 1951 documentarul Dunărea va curge spre mare, în care canalul era prezentat ca triumful geniului tehnologic românesc. Regizorul Ion Bostan a fost forțat să includă secvențe cu deținuți cântând și dansând în timpul pauzelor de masă. Scriitorul Zaharia Stancu a fost obligat să scrie un roman propagandistic intitulat Pe malurile Dunării, în care descria bucuria muncii constructive și spiritul de sacrificiu patriotic al constructorilor. Cartea a fost impusă ca lectură obligatorie în școli până în 1989. Dar cei care știau adevărul și încercau să-l facă public plăteau cu viața. Valeriu Anania, viitorul mitropolit, care a fost deportat la Canalul Morții și a supraviețuit, a fost din nou arestat în 1958 pentru că povestise unei mănăstiri despre experiența sa. Interogatoarele securității îl acuzau: prin relatarea tendențioasă a experiențelor din lagărele de muncă, inculpatul încearcă să denigreze realizările regimului popular. Gheorghe Calciu Dumitreasa, preotul care a încercat să documenteze crimele de la canal, a fost găsit mort în celula sa în 1964, în circumstanțe neelucidate. Autopsia oficială vorbea despre insuficiență cardiacă, dar martorii din închisoare spuneau că fusese torturat cu înverșunare în săptămânile precedente pentru că refuza să semneze o declarație în care își nega propriile mărturii. Poetul Radu Ghir, care a supraviețuit lagărului Peninsula și a scris poezii despre această experiență, a avut toate manuscrisele confiscate și distruse. Când a încercat să rescrie din memorie câteva poezii, a fost arestat din nou în 1962. Versurile lui, Morminte fără cruci pe malul Dunării, nu au supraviețuit decât în memoria câtorva prieteni care le-au păstrat în secret. Prin anii 1960, după moartea lui Dej, noul lider Ceaușescu a simțit nevoia să se distanțeze de crimele predecesorului său, dar nu prin recunoașterea adevărului, ci prin întărirea cenzurii. Un ordin secret din 15 aprilie 1968 interzicea categoric orice referire la evenimentele din perioada 1950-1953 în publicații, filme, cărți sau discuții publice. Ordinul, păstrat în arhivele CC al PCR, era explicit: se interzice orice referire la existența lagărelor de muncă pe șantierele canalului Dunăre-Marea Neagră. Orice încercare de documentare sau cercetare pe această temă va fi considerată activitate dușmănoasă și pedepsită conform legilor în vigoare. Bibliotecile au primit ordinul să retragă și să distrugă orice volum care făcea vreo aluzie la realitatea lagărelor. Lista cărților interzise includea memorii ale supraviețuitorilor, studii istorice, chiar și romane, care făceau referiri indirecte la această perioadă. Peste 12.000 de volume au fost rase din colecțiile bibliotecilor publice. Profesorii de istorie au fost instruiți să sară peste această perioadă în programele școlare. Manualele de istorie menționau canalul doar ca pe o realizare tehnică remarcabilă finalizată în perioada socialistă. O generație întreagă de români a crescut fără să știe că în țara lor s-a comis un genocid. Chiar și medicii care trataseră supraviețuitorii lagărelor au fost intimidați să tacă. Dr. Gheorghe Marinescu, care în 1954 tratase zeci de foști deținuți de la canal, a primit în 1967 o avertizare serioasă de la securitate pentru că în fișele medicale menționa sechele după deportare. I s-a cerut să modifice diagnosticul în afecțiuni comune. Arhivele personale ale familiilor victimelor au fost sistematic percheziționate.
Securitatea căuta scrisori, fotografii, orice amintire care ar fi putut dovedi existența unei rude deportate la canal. Fotografiile de familie care îi arătau pe deportați au fost confiscate și distruse. Multe familii au fost nevoite să își nege proprii membri morți pentru a supraviețui. Chiar și după 1989, adevărul a continuat să fie ocult. Dosarele securității despre canalul morții au rămas clasificate încă mulți ani. Fostele cadre comuniste, ajunse în funcții de decizie în democrația românească, au blocat sistematic încercările de documentare a adevărului. Adrian Năstase, prim-ministru între 2000-2004, a refuzat de 5 ori să desecretizeze dosarele despre lagărele de la canal. Când în sfârșit au fost desecretizate în 2006, multe documente esențiale au dispărut în mod misterios din arhive. Din cele 23 de dosare principale despre organizarea lagărelor, doar 7 au fost găsite complete. Restul conțineau pagini rupte, șterse sau deteriorate de timp. Astăzi, la mai bine de 70 de ani de la tragedia de la canal, România oficial încă nu și-a cerut scuze de la familiile victimelor. Nu există un memorial național pentru cei morți în lagăre. Nu există cursuri obligatorii în școli despre această pagină de istorie. În manualele actuale de istorie, canalul este menționat în doar 2 rânduri, ca proiect de infrastructură realizat în perioada comunistă. Tăcerea continuă. Și prin această tăcere, cei morți sunt uciși din nou, în fiecare zi. Ironia supremă a acestei tragedii este că proiectul pentru care au murit 10.000 de oameni nu a fost niciodată finalizat în timpul regimului comunist. În martie 1953, la un an după moartea lui Stalin, autoritățile de la București au ordonat brusc oprirea lucrărilor. Oficial, motivul era reorganizarea priorităților economice naționale. În realitate, noi lideri de la Kremlin nu mai susțineau această aventură costisitoare și inutilă. Decizia a fost luată în ședința biroului politic din 18 martie 1953. Stenograma ședinței, desecretizată abia în 2007, arată că Dej însuși era îngrijorat de dimensiunea tragediei. Tovarăși, proiectul canalului a devenit o povară pentru imaginea internațională a țării noastre. Rapoartele de la Moscova indică faptul că Occidentul cunoaște realitatea din lagăre și o folosește împotriva noastră. Gheorghe Apostol, membru în biroul politic, a îndrăznit să pună întrebarea care îi frământa pe toți. Ce facem cu supraviețuitorii? Îi eliberăm? Răspunsul lui Dej a fost categoric. Nimeni nu trebuie să știe că au existat vreodată lagăre pe canalul nostru. Găsiți soluții. Lagărele au fost dezmembrate precipitat. Supraviețuitorii au fost trimiși în alte închisori sau eliberați cu avertismentul că orice vorbă despre experiența lor se va solda cu rearestarea. Cei mai mulți au fost trimiși la închisoarea din Aiud sau Gherla pentru încă câțiva ani de reeducare completă. Un raport secret din aprilie 1953 al colonelului Alexandru Nicolski, șeful securității, către Dej arată amploarea operațiunii de acoperire. Am procedat la evacuarea a 47.000 de deținuți din lagărele de pe canal. 12.000 au fost transferați la alte penitenciare. 35.000 au fost eliberați condițional, cu obligația să nu vorbească despre experiența lor și să nu se întoarcă în Dobrogea următorii 10 ani. Utilajele au fost abandonate să ruginească. Barăcile au fost trase la pământ cu explozibili. O echipă specială de pirotehniști militari a fost adusă să distrugă orice urmă vizibilă a lagărelor. Natura a început să își recapete teritoriul, acoperind cu vegetație cicatricile din peisaj. Dar cel mai dramatic aspect al acestei operațiuni de evacuare a fost soarta celor mai slabi dintre supraviețuitori. Documentele din arhivele Ministerului Sănătății arată că în primăvara lui 1953 au murit peste 3.000 de foști deținuți în primele săptămâni după eliberare.
corpurile lor fiind prea slăbite pentru a se adapta la viața din afara lagărului. Dr. Constantin Tomescu, medic la Spitalul Județean Constanța, nota în jurnalul său din mai 1953. În ultimele 2 luni am primit peste 200 de foști deținuți de la canal în stare terminală. Majoritatea erau doar schelete acoperite cu piele. Nu puteam face nimic pentru ei. Mureau în câteva zile de epuizare completă. Nu aveam voie să menționez în evidență locul de provenire al acestor pacienți. Canalul a rămas neterminat până în 1984, când Ceaușescu, în megalomania sa de a-și demonstra capacitatea de a duce la bun sfârșit visurile predecesorilor, a ordonat reluarea lucrărilor. De data aceasta, construcția s-a făcut cu tehnologie modernă, echipamente sovietice și muncitori plătiți. O ironie crudă pentru memoria celor care murise cu decenii mai devreme, încercând să realizeze același obiectiv cu mâinile goale. Proiectul din anii 80 a costat peste 2 miliarde de dolari și a mobilizat 20.000 de muncitori. Ironia era că Ceaușescu nu a menționat niciodată în discursurile sale oficiale despre canal faptul că începuturile acestui proiect erau legate de lagărele de muncă forțată. În inaugurarea din 1984, el declara: "Canalul Dunăre-Marea Neagră este rodul geniului tehnic românesc și al abnegației muncitorești patriotice." Azi, canalul Dunăre-Marea Neagră este considerat o realizare tehnică respectabilă, deși pe deplin profitabil nu a fost niciodată. Navele comerciale îl străbat zilnic, transportând mărfuri între porturile europene. Turiștii fac croaziere pe apele sale, admirând peisajul și fotografiind podurile impunătoare. Puțini știu că sub fiecare metru din aceste ape se află osemintele unor oameni nevinovați. Ghizii turistici care fac prezentări pe canal vorbesc despre importanța strategică a acestei căi navigabile și despre performanțele tehnice ale construcției. Nimeni nu menționează că primii 20 de kilometri ai canalului au fost săpați cu mâinile și viețile a 10.000 de oameni. La Poarta Albă, la locul fostului lagăr principal, există azi o fabrică de ciment. Muncitorii fabricii nu știu că lucrează pe cel mai mare cimitir fără cruci din România. În timpul lucrărilor de fundație din 1987, excavatoarele au scos la iveală sute de schelete umane, dar autoritățile au ordonat să fie îngropate din nou, fără investigații. În ultimii ani, câțiva istorici curajoși și organizații pentru drepturile omului au încercat să scoată la lumină adevărul. Asociația foștilor deținuți politici, înființată în 1990, a reușit să adune mărturii de la ultimii supraviețuitori ai lagărelor. Dintre cei aproape 200.000 de deportați, în 1990 mai trăiau doar câteva mii. Corneliu Coposu, care a petrecut 7 ani în lagărele de la canal, declara în 1992: "Nu căutăm răzbunare, căutăm adevărul. Cei morți au dreptul să fie comemorați. Familiile au dreptul să știe unde sunt îngropați cei dragi. Societatea românească are dreptul să cunoască propria istorie." Dosarele desecretizate ale fostei securități au confirmat ceea ce martorii supraviețuitori povesteau de decenii: amploarea genocidului comis în numele progresului socialist. Dar multe dintre aceste documente au fost găsite incomplete sau deteriorate, ceea ce ridică suspiciunea că distrugerea dovezilor a continuat și după 1989. Istoricul Florin Constantiniu a dedicat 15 ani din viața sa documentării tragediei de la canal. Cartea sa, Lagărele de la canalul morții, publicată în 2002, este primul studiu comprehensiv despre această tragedie. El estimează că numărul real al victimelor ar putea fi cu mult mai mare decât cifrele cunoscute oficial. Problema este că nu avem niciodată cifre exacte, explică Constantiniu. Regimul comunist nu a ținut evidențe corecte ale morților. Mulți oameni au murit fără să fie înregistrați nicăieri. Familiile nu au fost anunțate.
Mulți au dispărut pur și simplu, iar rudele nu au știut niciodată ce s-a întâmplat cu ei. La Poarta Albă există azi un mic muzeu al memoriei, deschis prin eforturile unor voluntari și cu finanțare minimă de la stat. Pe pereții săi sunt fotografiile câtorva din victimele identificate și câteva mărturii ale supraviețuitorilor. Este singurul loc din România unde tragedia de la Canal este comemorată oficial, dar muzeul primește mai puțin de 1000 de vizitatori pe an. Părintele Constantin Galeriu, fost deținut la Peninsula și fondatorul muzeului, spunea în 2005: acest loc trebuie să rămână în memoria națională, nu pentru a alimenta ura, ci pentru a ne aminti că libertatea și demnitatea umană nu sunt lucruri de la sine înțeles. Ele se pot pierde foarte ușor dacă nu suntem vigilenți. Dar întrebările fundamentale rămân fără răspuns. Câți oameni au murit cu exactitate pe șantierele Canalului? Documentele incomplete vorbesc despre cifre între 40.000 și 100.000 de morți. Unde sunt mormintele lor? Cercetările arheologice nu au fost niciodată autorizate de autorități. De ce România nu a avut niciodată un proces al comunismului similar cu cele din alte țări est-europene? De ce criminalii de război comuniști nu au fost niciodată trași la răspundere? Mulți dintre comandanții lagărelor au trăit liniștit până la bătrânețe, beneficiind de pensii de stat. Alexandru Nicolski, șeful securității care a coordonat deportările, a murit în 1992 în apartamentul său din București, fără să fi fost judecat vreodată. Colonelul Gheorghe Crăciun, comandantul lagărului Poarta Albă, și-a petrecut ultimii ani din viață scriind memorii în care se descria ca un patriot neînțeles. A murit în 1998 și a fost înmormântat cu onoruri militare, fără ca nimeni să menționeze rolul său în una dintre cele mai mari tragedii din istoria României. Cel mai tulburător aspect al acestei tragedii este că ea nu aparține trecutului îndepărtat. Până în urmă cu câțiva ani, mai trăiau încă supraviețuitori ai lagărelor. Constantin Oprișan, ultimul supraviețuitor cunoscut de la Peninsula, a murit în 2019, la 94 de ani. Până în ultimele zile ale vieții, nu a încetat să povestească despre iadul prin care a trecut. În ultima sa mărturie, dată în 2018, el spunea: am 93 de ani și simt că mi se apropie sfârșitul, dar nu pot să mor în pace știind că atâția oameni nevinovați au murit acolo și nimeni nu și-i mai amintește. Îi văd în vis în fiecare noapte. Îmi cer să nu îi las să fie uitați. Unii dintre torționari sunt și ei încă în viață, trăind pensioniști, mergând liniștiți pe străzile orașelor românești, fără să fi fost vreodată judecați pentru crimele lor. Un raport al CNSAS din 2015 identifică cel puțin 12 foști gardieni și ofițeri de securitate din lagărele de la Canal care mai trăiesc și primesc pensii de la statul român. Tăcerea oficială în jurul acestei tragedii trimite un mesaj teribil, că viața unor oameni contează mai puțin decât convenabilitatea politică, că adevărul istoric poate fi sacrificat pe altarul real politicului. Atâta timp cât România nu va avea curajul să privească în față propria istorie întunecată, fantomele celor morți în van pe malurile Dunării vor continua să ne bântuie. În 2020, Parlamentul României a adoptat o lege prin care 15 august a fost declarată Ziua comemorării victimelor lagărelor comuniste. Dar legea nu prevede nicio măsură concretă pentru identificarea mormintelor, pentru construirea de memoriale sau pentru educarea generațiilor tinere despre această tragedie. Astăzi, la 73 de ani de la începutul deportărilor la Canalul Morții, România oficială încă nu și-a cerut scuze de la familiile victimelor. Nu există un memorial național pentru cei morți în lagăre.
Nu există cursuri obligatorii în școli despre această pagină de istorie. În sondajele de opinie, peste 60% dintre românii cu vârste sub 30 de ani nu au auzit niciodată de existența lagărelor de pe canal. Povestea Canalului Morții ne amintește că istoria nu este doar o sumedenie de date și evenimente în manualele școlare. Istoria înseamnă destine umane, vieți frânte, familii distruse, adevăruri îngropate. Înseamnă răspunderea noastră de a nu uita, de a nu permite ca aceste tragedii să se repete. În ultimele decenii, Europa a trecut prin procese dureroase de reconciliere cu propriul trecut întuneros. Germania și-a asumat crimele naziste și a construit memoriale pentru victimele Holocaustului. Polonia a înființat institute de cercetare pentru documentarea crimelor comuniste. Cehia și Slovacia au judecat pe foștii torționari. Chiar și Rusia post-sovietică a recunoscut oficial existența gulagului. România rămâne una dintre puținele țări europene care nu și-a făcut niciodată cu adevărat iconți cu trecutul comunist. Raportul Comisiei Prezidențiale pentru analiza dictaturii comuniste din România, finalizat în 2006, a catalogat regimul comunist drept criminal și ilegitim, dar recomandările sale pentru comemorarea victimelor nu au fost niciodată implementate complet. Crimele comise în numele utopiilor politice nu se prescriu niciodată. Memoria victimelor nu trebuie să se stingă odată cu ultimii martori. Adevărul istoric nu este negociabil, indiferent cât de deranjant ar fi pentru conștiințele noastre confortabile. Tragedia de la Canalul Morții nu este doar o poveste despre trecut. Este o lecție despre fragilitatea libertății și despre cât de ușor poate fi distrus ceea ce considerăm civilizație. Între lumea normală și barbarism nu există decât câțiva pași, câteva decizii politice, câteva luni de propagandă intensivă. În 1949, România era o țară cu tradiții democratice, cu intelectuali respectați, cu instituții care funcționau. În 1950, aceiași oameni erau deportați în lagăre de exterminare pentru simplul fapt că gândeau diferit de regim. Transformarea s-a produs într-un an, un singur an. Aceasta este lecția pe care nu trebuie să o uităm niciodată. Democrația, statul de drept, drepturile omului nu sunt câștiguri definitive. Ele trebuie apărate permanent, în fiecare zi, prin vigilența noastră civică. Când începem să acceptăm că unii oameni au mai puține drepturi decât alții, când începem să credem că scopul scuză mijloacele, când începem să fim indiferenți la suferința altora, facem primii pași pe calea care duce la lagăre. Astăzi, când în lume revin discursurile autoritare, când democrația este contestată din ce în ce mai des, când spiritul civic este înlocuit cu indiferența politică, povestea Canalului Morții trebuie să ne trezească din letargie. Istoria se poate repeta. Se poate repeta oriunde, oricând, dacă nu suntem vigilenți. În memoria celor 40.000, 100.000 de oameni care au murit pe malurile Dunării, avem datoria să nu permitem ca sacrificiul lor să fie în van. Avem datoria să luptăm pentru ca asemenea tragedii să nu se mai repete niciodată, nicăieri. Avem datoria să construim o societate în care fiecare viață umană contează, în care adevărul nu poate fi îngropat, în care justiția nu poate fi indefinit amânată. În fiecare 15 august, în ziua comemorării victimelor lagărelor comuniste, să ne aducem aminte de cei care au murit pentru că au refuzat să-și trădeze convingerile. Să ne aducem aminte de familiile care i-au plâns, de copiii care au crescut fără părinți, de părinții care au murit fără să-și mai vadă copiii. Să ne aducem aminte că între noi și barbarie nu există decât decizia noastră de a rămâne umani, indiferent de circumstanțe. Să ne aducem aminte că tăcerea în fața nedreptății este complicitatea la crimă, că indiferența față de suferința altora ne face complici la propria noastră dezumanizare.
Următorul nostru episod va deschide o altă cutie a Pandorei din istoria recentă românească, rețeaua secretă de buncăre și tuneluri pe care Nicolae Ceaușescu și-a construit-o în ultimii ani de putere. Realitate sau legendă urbană? Unde se află aceste structuri subterane care au costat milioane de dolari? Cine mai știe astăzi locația lor exactă? Ce secrete se ascund în adâncurile pământului român? Istoricul Adrian Cioroianu susține că sub București există o întreagă țară subterană cu apartamente, birouri, săli de ședințe, chiar și cu o gară secretă. Fostul ministru de externe Teodor Meleșcanu a declarat în 2010 că în anii 80 am fost invitat într-unul dintre aceste buncăre și ceea ce am văzut depășea imaginația. Dar când jurnaliștii încearcă să documenteze aceste mărturii, se lovesc de un zid de tăcere la fel de impenetrabil ca în cazul Canalului Morții. De ce aceste structuri rămân secrete și astăzi, la mai bine de 30 de ani de la căderea regimului ceaușist? Cine le controlează? Ce se află în ele? Sunt folosite și în prezent? De către cine și pentru ce? Dacă aveți informații despre alte dosare secrete din istoria României, dacă știți povești de familie transmise din generație în generație despre evenimente pe care istoria oficială le-a trecut sub tăcere, dacă aveți cunoștință despre locații unde s-ar putea afla mormintele celor de la Canalul Morții, scrieți-ne. Adevărul istoric aparține tuturor și doar împreună îl putem readuce la lumină. Până data viitoare, nu uitați, tăcerea este complicea crimei. Memoria este datoria noastră față de cei care nu mai pot vorbi și justiția, chiar și întârziata, rămâne singurul omagiu adevărat pe care îl putem aduce celor care au murit pentru că au refuzat să se lase îngenunchea de barbarie. În numele celor 40.000 de suflete care dorm somnul de veci în pământul Dobrogei, în numele adevărului care nu poate fi înmormântat pentru totdeauna, în numele unei Românii care să nu mai repete niciodată greșelile trecutului, să nu uităm, să nu iertăm, să nu tăcem.